numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Mucenicii Tăi, Doamne, într nevoințele lor, cu unile nestricăciuni au dobândit de la Tine Dumnezeul nostru, că avântăria Ta pe chinuitori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lor mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Apa trecându-o ca pe uscat și din răutatea Egiptului, scăpând Israelianul striga, Izbăvitorului și Dumnezeului nostru să cântăm. Sfinte Mucenice Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Te laud pe tine, Sfinte Mucenice Chilian, ca pe o sluga a cuvânt și lauda mucenicilor. Pentru aceasta dorește mie curățire și tămăduire de cele rele prin rugăciunile tale. Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă lui Dumnezeu pentru noi! Cu tot cugetul și sufletul te-ai ținut de tot într-un dragostea lui Hristos și ai disprețuit înșelăciunea și slăbiciunea idolilor înțelepte, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mai mult decât toată mărirea cea de pe pământ, dorind dumnezească slavă cea prin chinuri, te desfătezi într-un cele cerești veselitoare, ale slavei celei neîmbătrânite de Dumnezeu fericite și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu ești scara pe care a văzut Iacov, născătoare de Dumnezeu, că și prin tine s-a unit cuvântul cu cei de pe pământ și a tras către înălțime ființa pământenilor. Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Iuda a vândut iudeilor celor ucigași de Dumnezeu pe Mântuitorul Domnul Hristos, iar acum iudeii te vând pe tine celor fără de lege. Sfinte lui, Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Ispitindu-se, zavisnenicul, să te amăgească cu cuvinte momelnice pe tine, s-a arătat împroșcată de cuvintele tale, ca de niște pietre purtătorile de chinuri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfeșnic prealuminat, te-ai făcut celor ce s-au nevoit împreună cu tine, povățuindu-i la lumina Dumnezeștilor cărări ale desfătării celei de acolo. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine stăpâne, te rog să-mi faci mie milostiv la ziua judecății, pe cel ce s-a născut din tine prin rugăciunile tale. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, tu ești lumina celor întânecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit am, Doamne, taina economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am prea stăvit Dumnezeirea ta. Sfinte Mucenicelul Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Strălucit ai cu cuvintele tale și ai luminat lumea cu chinurile tale, iar împotrivirea tiranilor o ai gonit ca pe o negură fără de stare. Sfinte Mucenice Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndreptându-te într-un Hristos, te-ai arătat prin credință nou Avram, precum el o că căci prin cunoștința ziditorului tău te-ai lepădat de toată deșertăciunea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! câștigându-te pe tine credincioși și pierzător în șelăciunii și tămăduitor patimilor celor cu dureri, toți ne împărtășim de tămăduiri mărite mucenice și acum și pur și în vecii vecilor, amin. Mai presus de cuget este taina zămislirii tale, maică, fecioară, căci primind în pântece pe Dumnezeu l-ai născut în chip de negrăit. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu păruncile tale și cu brațul tău cel înalt, pacea ta, dă ne nouă, iubitorile de oameni. Sfinte Mucenicelui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Hristoase, cel ce ești singurul doctor al sufletelor și al trupurilor noastre, te măduiește durerea patimilor mele cu rugăciunile mucenicilor. Sfinte Mucenicelui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Floarea sfințită prin lucrarea Duhului te a arătat, mucenice mărite, făcând a odrăsli nerodirea prin nevoințe. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, având în inima ta cuvinte de viață înțelepte, amăgirile tiranilor le-ai omorât cu împotrivirea ta pururea pomenite. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Avându-te pe tine zid nesfărmat, liman și întărire, nădejde și dumnezească armă, ne mântuim Maica lui Dumnezeu prea curată. Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă lui Dumnezeu pentru noi înălțându-ți după gând dorirea sufletului cea dumnezească, cu îndrăzneala a alergat de bună voie către focul cel al tiranului și ai fost păzit cu roa Duhului, împreună cu pruncii, viteazule, purtătorile de chinuri. Sfinte Mucenice Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, de învățăturile tale înțelepte, Mucenice, întărindu-se și Paula tare s-a îmbărbătat împotriva vrășmașului și a primit cununa dreptății din mâna lui Hristos, cel ce îngăduie nevoințele slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, văzând vrășmașul neînduplecarea ta, tare ca muntele Sionului, n-a putut îndura și cu totul s-a rușinat și fiind călcat de către tine la pământ, a fost drobit în priveliște curgetătorule de Dumnezeu și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să ai cu adevărat în pântecele tău pe Dumnezeescul cuvânt și l-ai născut pe el mai presus de fire pe care prin rugăciunile tale înduplecă căl să mântuiască de primejdii pe toți robii tăi prea curată. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și mă ridică dintr-un adâncul răutăților, rogumă, că și către tine am strigat și mă auzi Dumnezeul mântuirii mele. Ceata aceea cu numărul de cinci a Sfinților Mucenicii strălucită, care luminează Biserica lui Hristos, adunându-ne astăzi să cinstim sfântă prăznuirea pomenirilor lor, bucurându-ne și ca niște tari și sluge ale lui Hristos, stându-i înainte, neîncetat, se roagă pentru noi toți. Tinerii cei ce merseseră din Iudeea în Babilon oarecând, cu credința trăimii văpaia cuptorului o au călcat, cântând, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte Mucenice Lucilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din preună cu Pavel strigai Mucenice, nu mă va despărți de dragostea lui Hristos, nici primejdea, nici întristarea, nici sabia, nici flămânzeala. Pentru aceea și strigai Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe piatra mărturisirii, în Întărin, întărindu-ți tale picioare, te a arătat neclintit de tulburarea valurilor. Pentru aceea și strigai, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Hugăciunile tale, prea curată, Maica lui Dumnezeu, să ne izbăvim toți din patim și primejdii și din nevoi și de bolile, cele de multe feluri, strigând Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, sădindu-te cu adevărat pe lângă Dumnezeu, izvoare ale credinței Domnului, te-a arătat pom aducător de viață prea fericite. Ne cuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Pătimitorii fiind înfrumusețați cu podoaba cinstitei mărturisirii ale lui Hristos, au primit cunună din cer după vrănicie. și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ridică-mă, Maica lui Dumnezeu, pe mine care sunt împlântat și căzut în lucruri de durere, ca să te slăvesc într-un toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și preanățându-L pe dânsul într-un toți vecii. Pe împăratul ceresc pe care laudă oștile îngerești, lăudați-L și îl într-un toți vecii. Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Văzând astăzi pe Mucenice lui Hristos ca pe niște grădin cuvântătoare și flori foarte merositoare, cu cinste să-i înmărim, Sfinte Mucenice lui Chilian, roagă lui Dumnezeu pentru noi, arătându-se mucenicii cu adevărat luceferi bisericii lui Hristos Dumnezeu, strălucind cu lumina mărturisirii, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cel ce vindești toate durerile patimilor, tămăduiește -mi și mie acum durerea prin rugăciunile purtătorilor de chinuri, iubitorile de oameni, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe tine te avem credincioși și zid și acoperământ și liman ne nevifărăt, prin care ne și mântuim prea curată. Cu adevărat, născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, fecioară curată. Noi cei mântuiți prin tine cu cetele cele fără de trupuri, slăvindu-te pe tine. Cu focul împreunându-ne, nici acum nu te-ai ars, o sfinte mucenice, Lucilian viteazule pătimitorule, că ce ai avut roa de la Dumnezeu care te răcorea. Pentru aceasta, veselindu-te, ai săvârșit nevoințele cele mai presus de fire cu sfinții tineri cu care din preună aduți aminte de noi. Maica lui Dumnezeu, te știm toți pe tine ceea ce te-ai arătat fecioară cu adevărat și după naștere, noi cei ce cu dragoste alergăm la a ta bunătate, că pe tine te avem păcătoși și folositoare, pe tine te-am câștigat într-un ispite mântuire, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Văzându-te, Hristoase, Maica ta cea prea curată, mort pe cruce, întins, striga, Fiul meu, cel ce ești împreună fără de început cu Tatăl și cu Duhul, ce este aceasta de negreita ta rânduială prin care ai mântuit înțeleaptă zidirea mâinilor tale cele prea curate? Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.